Vreau să vă arăt că știam că mai am o cutie cu decorațiuni, dar am dus cutiile alea de în care au fost globurile și am găsit-o pe asta și aici am globuri sparte și mă gândesc dacă să le folosesc în decorațiune de azi, dar nu cred că vreau. Dar am chestia asta pe care o să o pun de ușă, de una din uși. Ce am aici? Aici am tot felul de clești, scuze, tot felul de clești și așa, punguță plină. Mai am două globuri pe care va trebui să le pun în brad. Am îngerașul acesta, opa, să nu-l rupem, pe care l-am făcut anul trecut, tot așa luat de la SH și o să-l pun și pe acesta aici în spate. Și am găsit chestiile astea pe care le cumpărasem anul trecut și brioșa asta. Nu știu cât de bine le vedeți, căci asta este cu lumina. Am și îngerașii aceștia și chestia asta, care de acum încolo va trebui să-i pun separat ca să nu-i rup. Este o fundiță. Ce mai am? Mai am globulețul acesta de la Ruxi. Chestiile astea care iar sunt foarte vechi și care, din păcate, s-a rupt, trebuie să o lipesc pe asta. Care arată așa, ca celelalte pe care le-am pus în brad. Am și porumbei aceștia. Am 3 seturi de porumbei. Mai am steluțele astea, care și astea sunt toate prin anii 2000. Am și ou ăsta, care nu cred că e de Crăciun, dar mă rog, ăsta o să-l las aici deoparte. Am și Moș Crăciunul ăsta. Mai am așa fundițe pe auriu. Am și floricica aceasta pe care tot așa o să o pun aici în spate. Mai am chestii din astea. Astea tot acolo. Am și îngerașul acesta albastru. Și am chestiile astea de care vă ziceam că le-am primit de la revista asta, Casa și Grădina. Și am și pe moșulică ăsta. Ce mai am? Am și coșulețul ăsta. Ăstea sunt tot la fel de pe vremea de când era mică. Opa, noroc că nu se sparg. Mai am și căluțul acesta, ce vă mișc. Și tot de când eram mică am chestiile astea, care sincer îmi plac tare mult. Când o să ajung la Pitești o să vă arăt și ce am pe acolo. Mai am încă o serie de păsărele din astea. Astea sunt de când m-am mutat aici, din 2010. Mai am și chestia asta, tot de când eram mică, dar vi le-am mai arătat. Și am balerinele acestea pe care le-am făcut când eram în școala generală. Dar cred că nu mai am decât câteva, că restul s-au rupt. Apoi, tot de anul trecut, am cumpărat chestia asta. Sper să încapă toate. Asta l-am făcut o dată când am venit în Sibiu și am mers la un curs din ăsta de handmade. Cred că era în 2007 sau 2008. Este o lumânare și asta am primit-o. Aici am satul acesta lui Moș Crăciun pe care l-am pictat anul trecut, dar sincer nu cred că îl mai pun, că nu prea mai am unde. Mai am și chestia asta, tot așa am cumpărat-o anul trecut și îmi place că sunt pastelate astea. Le-am și luat anul trecut. Se pare că de anul trecut aveam chestia asta cu pastelul. Astea o să încerc să le pun aici sus în spate. Și mai am
câteva balerine făcute și fulgenea, după cum vedeți. Up. Acestea au mai supraviețuit. Dar sincer nu știu dacă le pun pe toate. Mai am îngerașul ăsta și chestia asta. Am și steluța asta din paie sau din ce? Ceva de genul. Da, și steluța asta. Încă un îngeraș. Să văd ce mai pun, că am un ren. Am încă o bombonică de genul ăsta. V-am zis că am o căprioară. Îmi duceam eu bine aminte de anul trecut. Am și conul ăsta, dar nu știu dacă ăsta îl voi pune pe undeva. Și ce mai am? Mai am îngerașul ăsta, tot de la Casa și Grădina. Și în rest balerine și cred că atât. Și îngeraș, balerine și îngeraș. Acesta și acesta. Sincer, nici nu știu dacă mai pot desena așa. Nu știu de ce, când eram mică aveam mult mai multă libertate când desenam. Acum parcă nu mai e la fel. Bună și bun venit în ziua nouă de vlog. Astăzi o să fac căsuțe din acelea de turtă dulce. Am chestia asta care e de la o hârtie din aceea de împachetat. Era mijlocul hârtiei și e destul de groasă, dar ca să o fac totuși să stea dreaptă, o să pun, cred că ceva cartoane din caietele acelea de la Lidl. Dar ieri v-am rămas datoare cu ceaiul acesta de la calendarul de advent. Și o să scot și 8. Acesta. Și zice că este mulțumesc, ceai de plante. Nu se mai poate fără ochelari după o vârstă. Deci, mulțumesc, ceai de plante, frunze de mur, roiniță, cimbru, lămâios, flori de tei, petale de trandafir, gălbenele și ciuboțica cucului. Și ceaiul cu numărul 9, adică cel de azi, Paimutan. Este acesta. Și îi zice ceai alb, Paimutan. Și atât. Nu știm ce e ceaiul ăla. O să mă uit și o să vă spun ce înseamnă acest ceai. Da, n-am mai auzit de ceai alb, dar vedem. Însă,
mă duc să-mi aduc cartoanele acelea și să aleg care dintre ele, pe care dintre ele le voi folosi pentru spatele acela al căsuțelor, pentru că mă gândisem inițial să fac o ghirlandă, dar nu vreau să fac o ghirlandă pentru că vreau să vă dau și vouă măcar o căsuță din asta, așa că o să fac ca un globuleț și între cele două o să pun, sau încă nu m-am gândit dacă dau gaură, o să pun acest șnur roșu cu alb, așa că trebuie să îmi pregătesc toate chestiile. După cum vedeți, mi-am făcut și ceaiul. Este ceaiul din ziua 5, așa că mai am până să le fac pe astea de astăzi. Dar vreau să vă arăt imaginile pe care le am pentru căsuțele acestea din hârtie sau carton. Și așa. Și mă gândesc că aș face așa și aș decupa aceste ferestre și poate și ușile, nu știu, depinde. Eu o să vă pun și imaginile astea ca să le aveți pe ecran, dar le găsiți și în Pinterestul meu. Și așa mi s-ar părea interesant și mă gândesc să fac și niște oameni din ăștia de turtă dulce. Și asta mi-a plăcut tare mult, de asta m-am gândit că aș putea să fac separat căsuțele acestea. Și astea sunt foarte interesante și mă gândesc că aș face una așa mare, una așa și una așa. Cred că atât aș face. Iar asta cred că o să o încerc și pe asta, dar anul viitor. Că aș vrea să fac ceva de genul ăsta și anul viitor. Și așa. Da, deci o să rămân la chestiile astea. Imaginile pe care le-am ales, acum nu știu dacă o să-mi intre chestia asta, dar o să văd. Aceasta cu omul de zăpadă, aceasta care e chiar cu oameni din ăștia de turtă dulce și căsuțe și aceasta cu globulețe. O să fac un template înainte ca să știu cum să fac și să am și pentru anul viitor sau alți ani dacă mai vreau să fac. Așa că trebuie să iau cu un carton. M-am răzgândit, nu o să mai fac cu... să fac model înainte, pentru că vreau să fac direct. O să încep cu această căsuță mai înaltă și aș face două. Așa că o să încep dintr-o parte și din alta, cred că 10 cm lățimea. Sper că... ok. Da, și fie la jumătate trebuie să fie 16,5, dar o să las, cred că 16. Vreau să vă arăt o chestie. Pe cartoane din astea, când faceți, încercați să
obțineți cât mai mult dintr-o hârtie, pentru că hârtiile astea sunt destul de scumpe și ca să nu trebuiască să aruncați, adică să faceți multe, adică să vă iasă puține decorațiuni dintr-o hârtie atât de mare, eu le-am pus în așa fel încât să pot să scot maximul din ce pot din hârtia asta și să am cât mai puține resturi. Scuze, sunt super obosită, nici nu știu cum mai fac, ce mai fac. Acum aș vrea să fac un om din ăsta de turtă dulce, poate chiar 2. Da, poate chiar 2. Deci ca să vedeți că maximizez la maxim, ca să zic așa, folosesc la maxim toată hârtia asta, o să tai și hornurile din toate resturile astea și cred că vreau și la căsuțele astea mari să am horn. Și apoi o să trec totul pe hârtia aia groasă să văd dacă mi ajunge, dacă mi ajunge hârtia, dacă nu, o să văd ce mai găsesc. Am reușit să pun, nu știu cât vedeți, dar am reușit să pun toate căsuțele și inclusiv oamenii aceștia de turtă dulce, steluța, hornurile, tot, le-am pus pe bucata asta și încă mi-a mai rămas. Deci o să păstrez anumite părți care mi se par că le mai pot folosi. Dar da, o să mă apuc să tai astea și mai vedem după. And we can use this decorator pen. Plus we will add maybe some lace or Am reușit într-un final să le tai chestiile astea. Foarte greu, că mi-a luat o oră. Pentru că hârtia e așa îndoită. Așa era păsulul ăla și sper să nu rămână așa și după ce lipesc toate chestiile astea. Noroc că am pus fiecare carton din ăsta pe această hârtie, pentru că, deși nu știu cum le-am măsurat, că o căsuță din asta e mai mică decât cealaltă, deși le-am măsurat exacte, dar nu se știe. Așa că le-am pus pe fiecare, am făcut și hornurile și acum să le lipesc pe toate și sper să nu se îndoaie. O să încerc să lipesc cu ușul ăsta, să vedem dacă ține. Cred că ăsta e ăsta. Le-am făcut, o să vi le și arăt, să le vedeți.
așa e pe o parte și așa pe partea pe care vom decora. Și acestea sunt două bisericuțe, căsuțele acestea micuțe și sunt așa pe o parte și pe cealaltă. Și mai e una mai micuță. Apoi două căsuțe așa mari. Le-am tăiat, am încercat să fac marginile cât de cât, așa că a mai durat ceva pe lângă toate astea. Aceasta este o steluță care a rezultat din resturile acelea. Cei doi oameni de turtă dulce. Și aici hornurile pe care vreau să le lipesc acum. Tot așa le-am pus cu hârtie din aceea pe spate. Mi-a mai rămas foarte puțină, dar mă gândesc că vreau să dau înainte găurile pentru ca să știu dacă vreau să fac vreun model să ocolesc gaura aceea. Așa că acesta va fi, că îi voi da aici. Sincer, atât de nașpa e chestia asta, nici nu se vede pe unde se dă gaura. Ok, nu e ea la mijloc, dar nimic nu e perfect pe lumea asta. Problema e că aceștia, cred că la ăștia o să-i fac după ce decorez și o să dau gaură cu sula aceea. Că eu zic că ăștia sunt mult prea micuți. Ok, și aici, tot așa, o să dau găuri. Știu că există chestii din alea mai micuțe, dar din păcate nu am găsit. Sunt ustensile din astea care pot să te ajute la mai multe chestii. Și la dat găuri și la pus tot felul de, eu știu, capse din alea. Dar le-am văzut doar pe Timu și apoi sunt sătulă cu chestii din astea luate de la chinez, că nu vedeți că nu țin, așa că nu vreau să mai cumpăr. Iar bisericuțele, mă gândesc că aș putea să dau o gaură și aici și să le prind în două, cu ața în două așa. Ok. Sperăm că va fi ok. Acum am markerul acesta acrilic alb de la Daco. Cred că l-am luat de la Meridian, nu mai știu exact cât am dat pe el, dar n-am dat foarte mult. Cred că vreo 15 lei. Acum, dacă s-o fi scumpit, o fi 20-25 de lei. Am și o posca din aia, dar cred că e prin atelier și nu mai pot să intru în atelier. Așa că m-aș apuca să decorez întâi aceste bisericuțe și mă gândesc că înainte să le decorez să știu exact unde aș pune și alte decorațiuni. De exemplu, am chestiile astea și astea de la Alexandra și cred că vreau să le folosesc și pe astea. De asta am și vrut să dau gaură ca să nu nimeresc în vreo chestie din asta, într-un bling din asta. Am și astea de la Pepco și mă gândesc că poate aș vrea să folosesc. Poate pe aici, pe undeva, nu știu, o să văd. Am și pompoanele astea și mi-am mai adus ceva, bine că mi-am adus aminte.
Dar am stickere pe care tot așa vreau să le pun. Am și chestiile astea. Nu știu dacă nu cumva astea sunt prea mari. Că mi-am adus și astea. Și mă gândeam să le pun aici așa ca o beculețe sau ceva. Dar o să văd. Și mi-am adus mărgeluțele astea. Și mă gândeam să fac un șirac din ele și să pun pe aici, pe la, eu știu, pe la acoperiș. O să văd. Să le-am adus și pe astea. Și mai am și bandă din asta, care este de hârtie. Și mă gândeam tot așa să pun, să o folosesc și pe asta. Poate o folosesc, nu știu. Și mi-am mai adus brăduții și steluțele acestea de plastic, așa sunt. Numai că astea vor trebui puse cu craft glue. O să văd ce craft glue mai am.
Haideți că iar am ajuns la ora 2. Fac ce fac și tot la 2 ajung. Deși am început pe la 5 după masă, dar am făcut foarte multe chestii din astea. Așa arată. Sper să vedeți la lumina asta. I-am pus și ață. Așa că poate fi pus în pom. Pe spate arată așa. Sau eu știu unde vreți, și pe geam, și puteți decora diverse chestii cu el, cu chestiile, cu căsuțele astea. Asta arată așa. Am decorat și cu... Am și desenat, pe asta am și tăiat ferestrele și am și pus stickere, că altceva mi s-a părut că ar fi umplut mult prea mult. Am vrut să mai pun washi tape, dar și danteluțe și chestii, dar mi s-a părut că ia de la turta asta dulce, de la ce înseamnă practic. Așa. Și aceasta. Cred că asta este cea mai mică și pe cea mai mică o să o țin eu. Nu, cred că mai e una mai mică. Aceasta este steluța și am pus ștrasuri din astea. Acesta este băiețelul de turtă dulce. Aceasta este fetița. Aceasta este căsuța cea mai mică. Și aceasta este cofetăria. Sincer, îmi plac tare mult. Pe asta n-am mai decorat-o foarte mult pentru că era deja plină și de asta nici nu le-am mai decorat-o pe asta zbura de aici. De asta nici le-am mai decorat atât, pentru că deja desenasem pe ele. Am scos pe asta 9, numărul 9, însă mâine trebuia să fac decorațiuni din acestea cu lemne. S-ar putea să mă fac din astea cu bețe de înghețată, dar nu știu sigur. Mâine o să încerc, sau dacă nu o să trec ori la colaje, ori la ceva care va fi simplu, eventual 2-3 colaje și atât, pentru că deocamdată nu mai am. Și ultima chestie, ultimul era jurnalul acesta de 2026, dar cred că voi decora acest jurnal ca să nu-l mai iau la Pitești cu mine, pentru că oricum va fi foarte mult de luat și nu are rost. Ok, să vedem unde este numărul 9. Este căsuța aceasta. Deci asta e cu catifea roșie. Și am chestia asta, astea le-am luat de la Jumbo. Sincer, aș putea să pun... s-ar putea să o pun aici. Pe acest plic. Eu zic că arată bine. Ziceam că o să o pun acolo pe partea aia, dar acolo deja sunt căsuțele acelea desenate și nu are rost. O să pun căsuța aia, dar să văd cum o pun, că nu aș vrea să o las totuși să fie așa prinsă. Și ca să o pun pe cearmul acesta, mi se pare mult prea mare. Ar ocupa mult prea mult și nu. Ok, am rezolvat una. Acum aici, pe spate aș pune ceva, dar nu știu ce. Am washi tape, atâta washi tape, și am pe asta albastră care chiar e în ton cu
cu această felicitare. Până la urmă o să atașez aici pentru că nu e chiar foarte mare, nu e mai mare decât păpușica pe care am făcut-o. Așa că o să-l pun aici. Și deja am un charm generos care îmi place tare mult. Și cred că o să arate foarte bine la așa pe marginea jurnalului. Acestea sunt căsuțele pe care le-am făcut. Vi le mai arăt încă o dată. Dar mâine nu cred că voi mai, adică da, mâine nu voi mai avea niciun videoclip pentru că trebuie să termin felicitările acelea, așa că voi comasa 2 zile într-o singură zi. O să văd, o să fac mai puține decorațiuni, eventual câte una din fiecare, pentru că acum m-a luat valul, nu știu ce am făcut atât de multe chestii din astea. Am tot zis că le dau cadou sau nu știu ce a fost în mintea mea. Așa că, da, mâine o să stau să pictez alea și felicitările și mai trebuie să mă duc și cu ursuleții ăia la poștă și vom vedea ce va mai fi. Că viața vă că ne tot rezervă tot felul de surprize, multe neplăcute. Așa că mâine, din păcate, nu va fi videoclip, dar o să-mi iau revanșa și o să fac câte o decorațiune, 2 din... O să comasez 2 zile. Da, cam atât, că e ora 2 noaptea, iar nu știu cum am ajuns eu la ora 2 noaptea, din nou, dar asta este. Sper că v-a plăcut videoclipul, că v-am inspirat, puteți să faceți chestiile astea, deci sincer, doodle-urile astea cu markerul acrilic sau puteți face și cu carioci. De exemplu, eu aveam chestia asta, care e un liner din ăsta multicolor. Puteam să-l folosesc și pe ăsta, dar l-am văzut numai târziu și n-am mai pus. Dar puteți să folosiți și diverse chestii pe care le aveți, ștampiluțe. Din păcate, ștampilele ale mele, nu știu, nu mai prind foarte bine. Am încercat pe una din ele și sunt așa estompate, nu se văd foarte bine, parcă aș fi vrut ceva mai mare. Acum nu știu, adică mai proeminent. Nu. Vă las că deja nu mai știu ce vorbesc. Ne vedem nu mâine, poi mâine și vedem ce decorațiuni mai facem.